Larisa mea, cântă salame pentru ea. Larisa mea și Mario nu spun vorbe la mișto. Larisa mea, cântă salame, ai salame pentru ea. Nu sunt vorbe la mișto. Larisa mea și Mario. Atunci vine Larisa, mi-alină inimioara. Când vine Mario al meu, parcă va pe Dumnezeu. Mario e singurul șef al meu. Larisa mea, când o zolome pentru ea. Larisa și Mario au nu sunt vorbe la mine. Larisa mea, când o zolome pentru ea. Că-ți dau saci de euro pentru Larisa mea și pentru Mario. Larisa mea și Mario nu spun vorbe la mișto. Larisa mea, puterea mea. Larisa mea și Mario vă dau saci de euro. Să vină viața noastră, puștanul nostru Marius Toacă și Diocel, cumătrul meu și familia mea, care are grijă de mine. Și de la noi pentru el, de la Marius pentru el, de la cumătrul Grațian pentru el. Și Mugurel, vărul lui, viața noastră. S-a înjurat cu familia lui Marius. E viața lui pe bune. Și toată lumea fără diferență. S-a înjurat Marius jurământ între el și finul lui Grațian, indiferent ce s-ar pune între noi, dacă îl cunună cineva decât Marius. Și să mor eu și voi, nici dacă vă cântă mai întâi eu și după aia adevărat, eu pun data, eu. Ce m-am înjurat? Pe ce m-am înjurat? Și pe mine și pe voi. Păi de-aia am zis, să pun eu data cu familia mea. Și săptămâna care vine face și cumătrul Marius Toacă, după cumătrul lui Salam, al doilea restaurant. Lasă fie cu noroc cu Petre. Poți să-mi faci ceva până în septembrie și mie. Că tu, auzi, tu e singurul care îmi dai fără camătă în afară de familia.